Antreprenorii ar trebui să ia de la organizarea albinelor absolut totul, pentru că trebuie să înțelegem că există un director general, marca în sine, care are niște consultanți, ca să zic așa, și se asigură că își face meseria foarte bine și fiind totodată și un sprijin pentru Regina. Sunt albinele lucrătoare, cei din partea de execuție, sunt cei care se asigură de securitatea stupului, cei care se asigură de perpetuarea speciei, magazionierii ar putea fi cei care se ocupă de producerea mierii și de depozitarea lor în condițiile cele mai sigure. Ce face albina după ce transformă nectarul în miere, odată ce a ajuns la umiditatea propice, sigilează cu un căpăcel de ceară celula, urmând ca acea miere să rămână un depozit pe termen lung. Unul din instinctele de bază este instinctul de acumulare, așa cum și antreprenorul ar trebui să înțeleagă că instinctul ăsta de acumulare este de fapt capitalizarea unei firme. Dacă în primăvară efectivul de albine este restrâns după perioada de iernare, urmează o dezvoltare fulminantă a coloniei de albine, să ne gândim la dezvoltarea unei firme, pregătitor sezonului care începe, în felul ăsta asigurând gradul de pregătire, readiness, astfel încât colonia la început de sezon să fie în maxim de disponibilitate și în maximum de pregătire în vederea culesului. Pe lângă instinctul primar, care este instinctul de perpetuare a speciei, al doilea instinct fiind instinctul de acumulare, ele pregătesc concomitent pe cele două, dezvoltarea colectivului și capacitatea de producție. Este similar unei societăți comerciale, unui antreprenor care gândește în acest fel că trebuie să mă dezvolt, trebuie să mă pregătesc, că și atunci când am activitate de făcut, eu să fiu pregătit să-mi fac activitatea cu maxim de randament, conștiincios și cu rezultatele scontate.